Surprize, surprize, aflăm că te-ai întâlnit la masă cu Aurel și a scăpat cu farfuriile nedate în cap. Da, mă scuzați pentru vocea mea, sunt foarte răcită. Așa. Nu ne-am întâlnit chiar întâmplător. Eu am fost invitați amândoi, când că avem aceleași cer de prieteni. Una dintre prietenii noastre comune scuza să plece în seara aia în alt oraș, în București, și cu ocazia să ne-am întâlnit acolo. Prin urmare, erați conștienți că o să vă vedeți? Nu știam, dar nici nu ne-a plăcut. Adică am discutat, ne-am lămurit problemele. Bun. Le-ai spus pe toate? I-l-ai vărsat? Una câte una. Una câte una, nu toate deodată, că după aia credeți că a scăpat ușor. Băi, asta ia, uite, nu, de exemplu... A scăpat fără. Eu cred că e ceva sentiment la mijloc, altul, cum să spun, în locul altuia putea să fie un crater în jurul lui, adică putea să nu mai scape cu viață. E sentimentul de bunătate și de omenie. Tu! Tu ești de bunătate și de omenie, nu? Amândoi. Și el? Pe bune? Auzi? A vorbit frumos, a fost... Dar de ce glumezi? Da, să-i reproșez. Auzi, dar mie mi se pare că voi râdeți într-un fel împreună. Și că noi suntem din alt film. Nu mai înțelegem nimic. Ce face Aurel? Eu sunt foarte răcită. Asta, Alexandra, nu, da, asta am înțeles că ești răcită. Da, așa! Da. Nu, nu, asta. Mă uitam la voi așa până să intru în direct și chiar mă minunam de ce zice el. Ai văzut? Singură, puțin. Ai auzit-o? Ai auzit-o el că el a plecat către Clum, înțelegi? Și da, gândul da. Cel bun și îngerul cel alb i-a spus: întoarce-te, animalule, nu te duci. Că fata te iubește, animal. Are și el demonii lui, da, acum nu știu. Păi da, și îngerii au demonilor, dar numai melodia lui Bitman și 3 minute, da? Deci ajunge și cu asta. Păi și la el o lună, două, ați auzit că mai mult nu poate. Prima oară a zis câteva luni, după aia a zis maxim două. Am zis două luni să mă linșesc eu, singur. A, dacă nu, Aurel, simt că la tine totul e periodic, stai liniștit. La ce se aseamănă el cu femeile? Că în general și el ca și femeile au o perioadă care se numește ciclu, nu? Da, dar nu de două luni. La el durează mai mult, știi? Da. Ca la alte... În fine. Auzi, dar altceva vreau să te întreb. Dacă ai stat totuși cu el la masă până dimineață, înseamnă că cumva așa... Tu ai trecut peste toate lucrurile astea și sufletul... Adică pe mine niciodată nu m-a deranjat atât de mult ce face el, pentru că eu pe el cunoșteam de atâtea ani. M-a deranjat foarte mult ce a făcut persoana cu care a fost el și cum își permitea să vorbească. Adică vis-a-vis de el n-am avut o ură sau resentimente. Știi cum sunt. Și mi-a fost mult mai ușor să vorbesc cu el. Aurele, adică eu pe el respect în tot ce a fost în relația noastră, dar... Nu puteam să trec peste alte lucruri. Ce a fost între noi doi, a fost între noi doi. El poate de mine a avut și foarte multe lucruri bune și a fost alături de mine în multe momente. La fel cum a și greșit în foarte multe alte momente. Pe mine nu m-a deranjat ce a făcut el atât de mult, că eram obișnuită și oricum nu mai conta că nu făcea parte din viața mea. Da, deci, atenție mare. Aurele, ia situația în mână. Și zi fetei ceva la propriza la figurat. Nu sunt pregătit. Nu, asta. Deci da, da. Zi fetei ceva frumos, că tu vorbești cu mine, ea vorbește cu mine. Treceți, bă, la ardeți etapele astea, de ce i-am sunt eu? Poștaș, porumbel, că îmi pare rău. Ce sunt eu? Cupido, Mircea, Radu, și nu mi-am dat niciodată seama cât de mult greșesc față de ea, niciodată. Vorbește, bă, cu fata, nu vorbi cu mine, mă. Să vin aici. Eu cred că el și-a dat seama. Ia, mă, și că să vii, uite ce spune Alexandra Aurel. Dar și înțeles că de acum încolo noi ne-am consumat ce aveam de consumat și putem rămâne doar în niște relații foarte bune. Corect. Nu prietenie. Cunoștințe. Da, care să ne respectăm, să nu ne vorbim de rău dacă mergem pe undeva, să putem să ne lăsăm loc de bună ziua, da. Ne putem dista împreună la o adică. Am înțeles. Stai puțin, Alexandru. Aurica, tu meriți să fii perpelit în clipele astea. A, nu, dar nu-i de perpelit. Eu am spus că doar ai comis-o, ai comis-o și fata acum ce poate să zice? Adică, care fată crezi că te-ar primi cu brațele deschise după ce ai comis-o? Trebuie să fii puțin ținut la foc mic, înțelegi? Nu se pune problema de așa ceva. Ce anume? Nu se pune problema de așa ceva. Deocamdată. Mai lasă-l și tu să se perpelească acum, nu deschide cutia. Auzi? Da, auzi, dar... Ție-ți place Andra?
Cine? Andra, cântăreața. Are o piesă. Niciodată să nu spui. Niciodată. Niciodată să nu spui. Niciodată. Ce? Are și el un tatuaj pe mână cu mesajul ăsta. Ia uzi. Ai un tatu cu asta? Da. Never see, never see. Extraordinar. Păi vezi, deci asta e chestie de la Dumnezeu. Măi, Cristi, tu ai luat de la ăștia toți fii care vin pe canapea? Păi da, am fost, am condus revista Lumea Misterilor și am luat și eu. Deci, și mi s-a mai spus cam, deci, vorbește cu fata, nu cu mine. Da, nu am vorbit. Aveți legătura. Aurela e legătura. În fața oamenilor. Ce să spun? Am vorbit destul. În seara aia nu avem ce să vorbim mai mult de atât. Vorbește-mă cu fata, nu vorbi cu mine, spune-i ce simți. Nu am cum să spun așa ce ceva. Te regretă că și-a bătut și regret joc, asta că nu am, mă regret față de ea care știu și mă mace mereu. Și un om bun. O va, fi un... va fi un om bun pentru alta? Stai o secundă, va fi un om bun în raport cu universul, cu cine acum? Important este să te înconjoare în viața lui numai de persoane care să nu-l tragă în jos și să nu-l învețe. Adică o să fie om bun că nu mai claxonează doamnele care-s petrecerea de pieton și el se grăbește sau cum? Să știi că asta e un prim pas și pentru el, adică și cu asta el devine mai bun. Începe de la lucrul de astea. Nu crezi că așa de rău sunt? Aurele. Deci, Aurele, mă, tu nu vrei să vorbești nimic cu fata, vorbesc mai eu? Nu, i-am spus ce am zis. Zi ceva, nu, mă, deci măcar bună ziua nu i-ai dat. I-am spus bună, la revedere, e prietena mea. Uite, cum zicea că sunt o puțin de prietena mea din seara aceea, am mai vorbit. Bună și la revedere. Halal, cetățean, mai ești, bă. Nu neapărat bună și revedere. E cam emoționat uneori, el să dă așa cocoș. Deci el lucrează că nu sunt reflectoarele pe el. Are vorbe la el. Aici apare așa, vai, vai, timid. Da, așa, da, ca un șoricel rătărit în mijlocul platoului și nu știe pe un soia. Dar avea să prindă și cașcavalul în același timp. El e băiat bun, Cristi. Lumea era. Da. Lumea era, nu? Aurele, ce faci de 8 martie, Alexandra? Muncesc. Ce pot să fac? Păi nu știu, poți să nu muncești. Să mai e și varianta asta. Am înțeles, păi dacă muncești, înseamnă că cineva care ar vrea să te surprindă cu un buchet de flori știe unde să te găsească, nu? Da, toată lumea știe de unde muncesc. Atunci așteaptă toată lumea. Băi, băiatule, bă, și când, bă, deci la, până la ce oră lucrezi? De la 2 până la... Ia uite ce știe Aurica programul. Deci eu spun că Aurica știe tot. Aurica știe tot. O face el pe oița rătăcită, dar el știe exact ce vrea. Dar o ia încet, că și-a dat seama că acum misogram. Da, deci până la cât ai program? De la 2 la 2. 2 noaptea? Asta înseamnă că la 12 noaptea ești acolo, nu? Sigur că sunt acolo. Da, am înțeles răspunsul. Deci ai văzut, ți-am dat Aurica, totul pe tava, Aurel. Bă, ți-am dat mutarea în plic. Șahmat. Nu trebuie să-i faci surpriza asta. Schimbă tu ora, fă ceva ca să... Că fata poate la 12 așteptând, da? Tu nu te lua după mine, Alexandra. Eu am făcut un scenariu acum. Dacă băiatul mută calul la G6 pe tabla de șah, o să vedem. Și dacă va face asta, probabil nu o va face cum era peste de mult. Vezi tu, mă, Alexandra, mă. Dacă n-are cine să te învelească noaptea, da, asta răcești. Să știe, deja a doua răceară din iarna asta. Asta a fost o iarnă grea. Eu n-am cum ar spune deloc, Shakespeare. N-am deloc tot anul. Eu n-am răcit tot anul. Da, cum ar spune Shakespeare, iar, păi iarna vrajbei noastre. Dar ăsta micul e pe ora de vară, că n-a venit niciodată cu o cămașă pe el. Numai în bluze vine. Sunt brozat. Nu asta vezi bronzul? Asta am văzut și brozat, brozat, brozat și aranjat. Bă, da. Nu știu de unde. Te-ai bronz... Ai fost undeva cu bronz, nu? La solar, la solar. N-auzi, mă, că a fost Alexandra, auzi, că a fost într-o vacanță, nu la solar. Nu, a fost la solar. La solar? La solar. Da. La solar. Așa se numește. Băi, acum când te duci la... Mor. Când te duci în diverse țări, acum... Nu, este la solar și zici, acum sunt în Turcia și pune acum sunt în Thailanda, înțelegi? Ce se vremuri gânde... bune eram acolo. Eu știu, cine știe. Da, Alexandra... Fii tu mai înțeleaptă, că... Întotdeauna femeile sunt mai deștepte decât bărbații. Ce-o spune un bărbat? Păi din cauza asta am și ales să nu mai existe... Să nu mai ce? Din cauza asta am ales să nu mai existe șicanele astea între noi și să punem stopul ăsta. Deja trecuse un an, n-avea rost să mai continuăm așa, la nesfârșit. Adică nu puteam să mergem mai departe dacă noi tot
apăream să mai vorbim despre celălalt. Fiecare are o viață înainte și nu are rost să rămânem blocați. Uite-te la el, zici că e fată mare, cum face Aurica acum. Aurica mea ești... Da, e băiat bun, până la urmă, da. Și al nostru. Putem noi să... E copilul nostru. E așa, Alexandra, e copil bun? E copil bun, dar chiar e așa, pro... zicea mereu, e copil bun. Bun. E copil bun, problema este când în curte îi dă cineva o minge, că începe să tragă la poartă cu ea. Sparge geamuri. Ce sparge, ce găsește, ca să zic așa. Da, Aurica. Da. Fata a vorbit mult. Mai bagă și tu. Nu am ce să vorbesc. Avea o vorbă nenea Tuțu Condurățeanu. Bagă silicoane în cuvinte. Acum e momentul. Nu am ce să vorbesc. Minutul tău. Nu, e niciun minut de aur. Minutul tău de aur. Zici și tu ceva, Aurele, pe bune acum. Să-i transmit la mulți ani de martie. Așa. Vrei să te scoți cu florile. De ai în avans. La soacră sa. La soacră sa s-a bun. S-a pontat. Da, mi-am dat și de întâi, trebuie să-i dau și de 8. Bun, deci vine la maică, e bine. Da. Ai văzut? Deci asta cu soacra, să știi că de la Freud citire așa subliminal lucrează, Alexandra, să știi. Deci pe mama ta o vede în continuare ca soacra lui. Da, asta eu știu. Da. Spune. Da. Bine, Aurica. N-am ce să mai zic. Ce să zic? Acum, să știți că noi avem o canapea foarte lungă. Și te așteaptă de mult, mai Alexandra. Mai are încă două bucăți. Dar eu zic că... Încă canapea... două bucăți, două sunt prea multe. Stai un pic, păi nu, că sunt patru femei pe cap de locuitor. Pe cap de vacă furajată. Dar între colega mea și Aurel mai este un singur loc. Noi te așteptăm. Ne întâlnim aici. Este șansa. Da, bun, deci când se reface... Când te refaci, da? Da.